Bun găsit, vă salut! Astăzi vreau să fac un clip cu ambii părinți ai puilor, deci o să aducem și masculul. Totodată o să cântărim și câte un puișor de ăsta, pentru că am zis să ținem o evidență săptămânal. Tocmai ce am pus masa, le-am mai dat și lor drumul pe aici să se miște un pic. Ia uitați ce mâncăciuși! Sunt și eu curios, mi se pare că săptămâna trecută a fost undeva la 2 kg 600, ceva de genul, nu mai știu, dar să mă uit pe clip. Și sunt curios să vedem acum la 3 săptămâni, ieri trebuia să-i cântăresc, dar n-am fost acasă. Acum și cu o zi în sus și în jos nu e nicio problemă. Dar suntem curioși și noi să vedem. Ia să lup ăsta de margine de aici, care să luptă el aici, bă. La papa! Ia uitați ce avem aici, e un mascul. Un mascul. Ia să vedem. Punem frumos aici pe cântar. 3 kg. Ia să luăm. Ia să mai luăm un. Asta. Tot băiat. O să luăm și o femelă. Ia să vedem și masculul ăsta cât are. Oh, ăsta e mai mare. 3400, 3500, 3 kg 400. S-a dat jos de tot cântare. Da, 3400. Ia să luăm și o femelă. Ia să luăm noi și o femelă. Asta ce? Da. Aici avem o femelă. Femeluță. Bun, și asta e grea. 2900, 3 kg, ce să mai. Da, având în vedere că e femelă, e destul de frumoasă. Uitați ce colorit frumos au, culoarea asta gri lupiu. Am o culoare deosebită. Punem aici să mănânce. Aș vrea să îl aduc și pe tata puilor. Să ieșim aici pe platou să vi-l prezint. Poate reușesc să prezint și femeia odată cu masculul. Că sunt sigur că o să mă întrebe lumea care sunt părinții. Vreau să-l văd pe tata puilor. Așa că voi face un clip unde am să-i direcționez pe toți care mă vor întreba de părinții puilor. Până mănâncă ăștia mici, mă duc să iau masculul. Văd că se pregătește de ploaie, s-a înnorat și trebuie să ne grăbim un pic. Mă duc iau masculul, după care spot și femeia aici pe platou. Poate poți să-i păcălesc, că ea e un pic mai agresivă cu câinii din gospodărie. Așa că încercăm. Dacă nu merge, nu merge. Ați văzut-o aici, în față. Doar că pe mascul tata puilor nu l-am prezentat și am zis să facem azi un clip să-l din prezint, să-l vedeți. Haideți că am reușit să-i păcălesc, femeia destul de agresivă cu masculul. E normal, pentru că are pui mici și cam așa fac majoritatea femelelor. Da, el e tatăl puilor, un câine sărit de 85 la greabăn, un câine tânăr, 2 ani și ceva, 2 ani jumate, nu mai știu sigur. Da, foarte, foarte masiv acest câine, ia uitați ce osătură are. Faceți o comparație între Adidasul meu și laba câinelui. Ia uitați. Osătură foarte, foarte puternică. Masiv. Un câine foarte masiv. Uitați și înălțimea, ca să vă faceți așa o idee. Hai cu minte. Hei. Potolește-te. Da, asta e. Ăștia sunt părinții.
Puțin sfios masculul pentru că femela a tăiat un pic elanul. Dar e normal, e normal. E un cavaler care nu își pune mintea cu ea. Dar foarte, foarte înalt acest mascul, robust. Osătură pe măsură, cap, niște dinți imenși. Nu e voie, nu e voie, nu e voie, nu e voie, nu e voie. Da. Fac pe arbitru acum. Între ei aici. Ce faci, mă, nu te mai uiți aici în cadru, bă? Capul sus. Capul sus. Gata, nu mai fi atât de rea, că nu-ți face nimic. Da, ăștia sunt părinții puilor. Am făcut acest clip pentru că o să mă întrebe majoritatea care e mama, care e tata, așa că cu acest clip împac pe toată lumea. Ia și tu sus, hai sus, hai sus, hai sus. Bravo. O pereche de cai frumoși. Ea e un pic mai ciufulită pentru că a murdărit-o aia mici. E și în perioada de înăpârlire. La fel și mama puilor, foarte masivă. Ia uita și o osătură sănătoasă are. O comparație și pe lângă Adidas-ul meu. Deci foarte masivă și femela. Toate că este subtă de pui, dar încă este în forță. Deci asta e comparația. O comparație mai bună de atât nu cred că există. Eu sunt un om la 1,80 m, ca să vă faceți o idee. Telefonul întotdeauna minte, pentru că noi filmăm cu un telefon. Realitatea e cu totul alta. Toți câinii filmați cu telefonul vor fi un pic mai mici față de realitate. Majoritatea care au venit la noi și au văzut câinii au spus că sunt mult mai mari față de ce filmăm noi. E normal că nu filmăm cu o cameră profesională, filmăm cu un telefon. Filmăm în format 4K, dar nu se poate compara cu o cameră profesională. Hai sus. Oricum, să vede. Ia, hai sus. Așa. Ca și comparație, pe lângă ceilalți mascul care avem, el este cel mai mare, ca și înălțime. Deci mai mare și ca Everest și ca Ramsey, care l-am adus din Siberia. Ba chiar mai mare și ca Oscar, care l-am avut. Ne-a murit. Deci foarte, foarte înalt acest mascul. Masculul vine din Canisa Alexandru Transilvania. Un mascul frumos, înalt. Avem pe toate dimensiunile, dacă vreți. Cam atât cu acest clip. Ne vedem săptămâna care vine cu raportul de greutate al puilor. Vă doresc o duminică plăcută și multă sănătate. Ciao.